Sunt salutat Mihaela, stimate domnule viceministru, stimate domnule ambasador, excelențe, îmi face o deschidere plăcere să particip astăzi la acest eveniment, din mai multe puncte de vedere. Unul, fiind că am și eu o memorie a unui procesul de negociere acolo de asociere din capacitatea mea de, de viața mea anterioară. Și doi, fiindcă urmăresc cu mare atenție modul în care se pune în aplicare acordul de asociere, deja în calitate de reprezentant a mediului asociativ. Colegul meu, Adrian Lupușor, de la Expert Group, s-a referit la mai multe elemente economice, la elemente de impact. Vreau, în câteva minute, să mă refer la o altă dimensiune, care mie mi se pare tot importantă, cea politică, în ce măsură DCFTA a reușit sau mai poate reuși în o transformare durabilă a trecutului 19. Chiar dacă acolo de asociere cu Uniunea Europeană nu prevede perspectivă clară federală a Uniunii Europeane, oricum, având în vedere că are o parte componentă importantă care este DCFTA, are acest potențial pentru a pregăti Moldova pentru acest scenariu. Prin acea consolidare a procesului politic de asociere cu Uniunea Europeană, dar mai important, prin aprofundarea integrării economice și schimbii de interdependenție Republicii Moldova cu Uniunea Europeană. Totodată, este evident că cu cât mai mult se implementează în acordul de asociere, cu atât mai mare este puterea de presiune asupra proceselor interne de transformare de Republica Moldova. Iar, propriu zis, DCFTA,